Salutare tuturor, cu voi este Luca și astăzi ne vom juca Stumble Guys. Haideți să vedem și noi free spin-ul ăsta. Nu m-am mai jucat Stumble Guys de vreo 5-6 luni, deci nu cred că o să fac o performanță chiar atât de bună. Dar încercăm. Bun. Stați puțin să dau și o volum puțin la Stumble. Așa. E ok? Bun. Nu uitați de like, subscribe și să distribuiți videoclipul și prietenilor voștri, pentru că chiar scopul meu este să fiu YouTuber și chiar aș aprecia dacă mi-ați da un like și un subscribe. Și apropo, am văzut, nu știu dacă mi s-a părut, doar mi s-a părut, dar am văzut că acum este popular de astea cu să filmezi GTA 5. Dacă vreți să filmăm GTA 5, o serie întreagă cu GTA 5, să nu uitați de like și subscribe. Păi, ce să zic, o să ne jucăm la, cred că la rank. Ba nu, haideți la play simplu. Deci, după cum am spus, nu m-am mai jucat Stumble de 5-6 luni, deci nu cred că o să fac o performanță atât de bună. Dar eu aș spera încă să fim în forță, să fim fresh. Bun. Și apropo, cel mai important, să-mi dați subscribe ca să putem să facem și noi live-uri, să fim live de la 4 la 7, spre de exemplu. Bun. Deci scopul în acest episod este să facem o coroană. Și ne-am calificat. Lăsați în comentarii dacă... De fapt nu. Lăsați-mi în comentarii ce jocuri mai vreți să postez pe canal. Adică, nu știu, poate vreți jocuri horror. Nu știu. Îmi scrieți în comentarii și eu voi citi comentariile. Doamne, ce boți sunt ăștia. Scuzați-mă dacă vorbesc puțin mai pe nas, dar sunt puțin răcit, adică trag de nas în sensul ăsta. Dar nu contează, noi tot filmăm pentru acest canal minunat. Apropo, deci eu filmez pe 1 februarie. Nu știu dacă videoclipul ăsta va apărea duminică pe 2 februarie sau tot azi. Dar azi a apărut un videoclip cu o colegă de-a mea de la școală. Nu uitați să mergeți să o vedeți. Să-l vedeți, scuzați-mă. Bă, ce noroc a avut tipul ăla. Haideți să vedem, avem aici 4 bucăți. Bro, își bate joc. Nice. Te rog să fie, nu știu, aș vrea să fie ori bloc de ori. Cred că pe episodul ăsta voi încerca să fac 2 coroane, pentru că am și de editat și durează destul de mult să editez. O, finală bună pe această mapă. Bă, nu cred că se califică botul înaintea mea.
Bine, băieți! Prima coroană. Gen, nu vă referiți la prima coroană. Că m-am mai jucat Stumble Guys, dar prima coroană de pe acest episod. Câte avem? 468. Haideți să ajungem la 450. 450, doamne, 470. Da, și nu uitați, dacă vreți să facem și un daily vlog, să scrieți la acest videoclip în comentarii, să-mi scrieți dacă vreți sau nu. Adică dacă văd susținere din partea voastră, eu n-am cum să nu fac, pentru că, na, sunteți abonații mei și vă iubesc mult. Mă, ce? Bă, își bătu joc. Nice. Apropo, mâine sau mâine cred că o să apară un videoclip cu Euro Truck Simulator 2. Dar păi atunci mai este, dar astăzi eu zic că este destul cu acest episod și videoclipul cu prietena mea. Da, ce-i fac la asta? Bă! Nice. Cât ți-a pierdut? 23. Și a mai rămas 9. Aici se califice 0. Cred. Pentru că dacă nu rămâne 1. Am dreptate? A! Lol. Ba nu, bro, ba nu. Stați, scuzați-mă. Am făcut un calcul greșit aici. Nu! Asta este, boys, dar tot ne calificăm. Nu este problemă, nu vă faceți griji. Bro! Fiți atenți. Bro, cine... Știi ceva? Aia ziceam și eu. Am încercat să trec normal, dar aparent, na. What? What the fuck? RIP. Are se califică doar 8? Doar 4? Bine, mă, se califică și Moș Neagu. Bă, ce? Aoleu, cât de proști sunt ăștia.
Încă 2. Și apropo, dacă mai vreți episoade cu Stumble Guys, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Haideți să vedem. Bă, da, slabi sunt ăștia. S-a terminat timpul în sfârșit. Deci, după calculul meu, mai suntem 6? Da. Runda aceasta o voi câștiga eu. No! Cred că nu mai câștig eu. Cred că frații mei nu mai câștig eu. Mâncavaș nu mai câștig eu. Trebuie să trecem înaintea lui hipopotamul ăsta. Nu! Asta este, bro. Oh, dar noi știm schema. Și el nu știe. Nu? Așa. Haide. Ultima coroană să fie a mea. Haide, haide, haide. Deci până acum ne mișcăm foarte bine. Haide, haide, haide. Bine, băieți! Am făcut 470 de coroane. Nice, bro. Haideți să vedem. Bun, și... Cum? Haide, bă, pe bune. În fine, m-am bucurat degeaba. În fine, o să facem pe următorul episod 470 de coroane. Nu uitați să apăsați pe like, clopoțel și să distribuiți acest videoclip la toată lumea, la prietenii voștri, la cine vedeți voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!